Testul Papa Nicolau a fost un aliat puternic al femeilor, începând cu anii 70-80. A fost prima metodă eficientă de screening a cancerului de col uterin. Dar, în acești aproape 50 de ani, medicina și tehnologia au evoluat. În prezent, testarea HPV este net superioară testului Papa Nicolau, oferind mult mai puține rezultate false și garanția că, în cazul unui rezultat HPV negativ, cancerul nu poate să apară până la următoarea testare, dacă testarea se face regulat. Ce înseamnă regulat? Înseamnă că la femeile cu vârste cuprinse între 25 și 29 de ani testăm HPV la fiecare 3 ani, iar la femeile cu vârste cuprinse între 30 și 65 de ani testăm din 5 în 5 ani, bineînțeles cu condiția unor rezultate negative. Dacă ai peste 65 de ani și nu ai făcut niciodată un test HPV, este bine să-ți întrebi medicul ginecolog dacă îți recomandă această testare, chiar dacă ești în afara intervalului de vârstă.